ar proteja bătrânul continent. Andrei Schwarz este alături de noi prin Skype, analist de politică externă. Vă salut, domnule Schwarz, bună seara! Bună seara, domnule Gheorghe. Mulțumesc pentru invitație. Bun. Și îl avem alături de noi și pe Leonard Horvat, este istoric, este prin telefon. Mulțumesc că ați acceptat invitația, domnule Horvat. Bine v-am regăsit la Prima News. Bună seara și bine v-am regăsit. Mulțumesc de invitație. Domnule Horvat, va garanta Trump pacea din Europa, credeți? Trump va încerca să facă pace în Europa, după cum a și afirmat de atâtea ori. Acum rămâne de văzut cum. Toți am așteptat investitura de ieri a noului președinte al Statelor Unite, adică al cel mai puternic om de pe planetă, așa cum este considerat președintele Statelor Unite. Vedem că și Vladimir Putin a trimis oarecum anumite semnale că și-ar dori să înceapă anumite negocieri de pace, dar în anumite precondiții, cum ar fi cele de la Istanbul din 2022, în care partea de răsărit a Ucrainei să rămână în componenta Federației Ruse, adică Ucraina să devină un stat neutru pe termen lung, cu o armată mică, adică să fie o țară destul de vulnerabilă. Pe de altă parte, în acele condiții de la Istanbul exista inclusiv faptul că o parte din zona, să spunem, de nord, aproape de Kiev, unde sunt importante aeroporturi civile și militare ucrainene, să rămână cum ar veni sub o oarecare componență a Federației Ruse. Ucraina să se retragă din Lugansk, din Herson și alte regiuni. Toate aceste lucruri au fost dejucate, dacă e să ne uităm, din 2022 până astăzi în teren de către Ucraina, pe ceea ce vedem pe rezultatul din teren, și anume rezultatul situației din poziția de pe front pe care se află astăzi atât armata ucraineană cât și armata Federației Ruse. Vedem că Ucraina desfășoară inclusiv să spunem, are o poziție ofensivă pe teritoriul Federației Ruse. Pe de altă parte, vedem că cu costuri mari Federația Rusă a înaintat într-o oarecare măsură în anumită zonă în teritoriul Ucrainei. Deci lucrurile sunt destul de complicate. Cred că Donald Trump va căuta să facă o pace, să spunem, echitabilă. Pe de altă parte, trebuie să ne gândim și la faptul că europenii, după vreo 20 și ceva de ani în care tot au manifestat pe ceea ce înseamnă doctrina pacifistă, ne-am trezit într-o situație cu totul, să spunem, cu o ieșire destul de grea pentru Uniunea Europeană din acest conflict, o criză economică care vedem că se adâncește pe baza pandemiei de COVID, cât și pe ceea ce înseamnă, vedem, inflația care este destul de mare în Uniunea Europeană și acest război care a lovit oarecum industria europeană, nu pentru că, de exemplu, Germania sau motorul economic al Europei, Germania, nu mai funcționează la fel de bine datorită faptului că, odată cu impunerea sancțiunilor Federației Ruse, industria europeană a avut mult de suferit. Rămâne de văzut dacă Donald Trump a reușit să facă într-o perioadă scurtă o pace în Europa. Pe de altă parte, vedem că cere statelor membre NATO să aloce în perioada imediat următoare 5% din produsul intern brut, ceea ce este aproape imposibil pentru statele europene. Pe de altă parte, cred că odată cu instalarea lui Donald Trump la Casa Albă asistăm la o nouă eră din punct de vedere politic, economic și geopolitic sau strategic de viziune a politicii americane, atât vis-a-vis de Europa cât și de Asia, nu? Pentru că să nu uităm, și China își caută acel loc de mare putere, să spunem, în jocul marilor puteri europene, cât și Uniunea Europeană, care este ușor slăbită din punct de vedere economic, și statele europene trebuie să se regândească, așa cum a spus și Emmanuel Macron, de ce nu la a-și da drumul la ceea ce înseamnă, să spunem, producția sau sectorul economic de producere din punct de vedere a noilor tehnologii în ceea ce înseamnă armament, pentru că vedem că o situație cum este războiul din Ucraina a luat Uniunea Europeană, statele europene, din punct de vedere militar, total nepregătită din punctul acesta de vedere, și cred că amenințarea reală rămâne în continuare vis-a-vis de Federația Rusă pe un termen scurt, chiar dacă Rusia va face sau va semna un acord de pace,
cu Vladimir Putin nu știu cât este de credibil acest tratat de pace pe o perioadă, să spunem, scurtă, imediată sau îndelungată, pentru că Federația Rusă a dovedit-o de lungul istoric că învață din aceste greșeli și se repoziționează. Domnule Schwarz, ar fi lăsată Europa de una singură în era Trump, în cazul în care, nu știu, poate aliații NATO, care, mă refer la partea de aliați NATO care sunt pe teritoriul european, nu și-ar duce cheltuielile pentru apărare la nivelul pe care îl vrea Donald Trump. De altfel, dădeam exemplul lui Emmanuel Macron, care în repetate rânduri a susținut ideea că Europa ar trebui să aibă o armată proprie. Dacă dăm timpul mai înapoi și vedem că sunt mai multe scenarii în cazul în care Rusia, Ucraina n-ar ajunge la un acord, nu știm planurile rușilor până unde merg, adică și acum 3 ani și un pic, dacă întrebam pe cineva dacă vom avea război în Europa, toată lumea ar fi spus, pleacă bă de aici că ești nebun. Și totuși Putin s-a trezit într-o dimineață, bun, a masat trupe pe acolo, pe la graniță, dar și în ziua în care se pregătea să lanseze atacul, erau numeroși analiști care spunea că a masat trupe la graniță pentru a descuraja și pentru a pune o presiune în zona respectivă. Și când colo a trecut cu tancurile peste graniță, ar garanta era Trump pacea în Europa, ar garanta securitatea Europei, dincolo de securitatea Ucrainei? Dacă îmi permiteți, eu aș recomanda atât dumneavoastră cât și colegilor din media, nu doar din România, ca pe acei analiști care au făcut asemenea predicții naive înainte de lansarea acestei etape masive a invaziei asupra Ucrainei, să nu-i mai invitați vreodată. Sunt o mulțime de persoane care se prezintă a fi experți în relații internaționale, în diplomație, studii de război și așa mai departe. Avem o inflație de titluri de doctor în România, după cum știm. Avem o inflație de persoane care se prezintă a fi trumpiști acum, de când cu victoria de pe 5 noiembrie. Și revenind la întrebarea dumneavoastră, a spune că nu este vorba aici doar despre Trump. Nu o să vă dau un răspuns atât de direct pe cât ar fi cazul, poate. Pentru că situația e complicată. Ar trebui, în primul rând, să ne uităm ce a făcut Europa, ce a făcut Macron, că l-ați menționat, și ce a făcut Franța pentru a se înarma, tocmai pentru a rezista în fața Rusiei. Rusia nu este un inamic care a apărut surprinzător în februarie 2022. Da. Ce a făcut să ne apărăm în fața Iranului? Ce au făcut ca să ne apărăm în fața terorismului islamist de pe teritoriul Europei? Și răspunsul este, din păcate, cred evident pentru toată lumea. Europa a preferat să se culce pe ureche, să asigure într-adevăr o plasă de siguranță din punct de vedere social, care plasă de siguranță apoi să fie repoziționată și să asigure un buffer, un strat de protecție între clasa politică și cetățenii furioși, în Franța gilets jaunes și clasa politică. Dar în același timp, noi trebuia să ne preocupăm, din păcate, pentru că nu trăim într-o lume ideală, de apărarea colectivă și de apărarea individuală a fiecarei țări. Nu s-a făcut acest lucru și la presiunea populației, dar vedeți, dumneavoastră, e un cerc vicios aici. Nu-ți educi populația, nu-i oferi informații și aceștia nu conștientizează pericolul și atunci de ce să alocăm resurse atât de importante pentru ceva ce nu e necesar dacă trăim într-o lume ideală. Păi da, realitatea ne arăta că nu e chiar ideală, adică nu e deloc ideală. Mai ai un Putin în coasta Europei care peste noapte se poate trezi și să zică ia să mă duc, doamne, până în Germania sau până în Polonia sau până mai știu eu unde. Mai ai o situație alarmantă și prin Orientul Mijlociu unde, bun, acum avem un acord, dar să fim serioși, au mai fost încălcate acorduri în regiunea respectivă.
tensiuni politice, economice, nu, e departe de a fi o viață ideală. Adică... Absolut, absolut. Este până la urmă o axă a răului, aceea constituită și întărită în această perioadă între Rusia, China, Iran și Coreea de Nord. Și aceștia acționează, aceștia ucid în vecinătatea noastră, în Ucraina, ucid vecinii noștri împreună, da? Trebuie să fim conștienți, au oameni acolo, nordcoreenii, au drone acolo și rachete, iranienii, au de asemenea tehnică militară avansată chinezii, care sunt în componența rachetelor și altor elemente de tehnică, drone ale Federației Ruse. Și nu este vorba doar de Putin. Dacă Putin ar muri în această clipă, așa precum multă lume, cu toții ne-am dorit, cei care suferă de ucraineni, din păcate Rusia nu ar renunța la acest război de nimicirea Ucrainei. Revenind la întrebarea dumneavoastră, Trump și administrația Trump și Congresul american, atât republicanii cât și democrații, în covârșitoarea lor majoritate, nu în totalitate, își doresc ca Putin să piardă acest război. Își doresc să piardă acest război pentru că Rusia este un inamic dovedit al Statelor Unite. Rusia a contribuit la uciderea americanilor în ultimii ani în diverse fronturi de operațiuni, ba chiar și ca și civili în diverse locuri, și cu toți oamenii responsabili din Statele Unite își doresc ca Rusia să piardă. De asemenea, președintele Trump nu își dorește ca acest acord, care sperăm că va veni și că va fi unul favorabil. Se vorbea mai devreme despre ce ar însemna o pace echitabilă. O pace echitabilă, din punctul meu de vedere, ar însemna ca Rusia să se retragă complet din Ucraina recunoscută, din granițele recunoscute internațional. Păi da, dar acum depinde cine definește echitabil. Asta e nou. Eu am spus din punctul meu de vedere și sunt convins că și al altora. Da, evident. O pace rezonabilă, să zicem, având în vedere realitățile, din păcate se prefigurează a fi o înghețare a liniei de conflict din Ucraina, eventual cu un schimb de teritorii între cele ocupate de către Rusia în Ucraina și cele ocupate de Ucraina în zona Kursk. Și apoi mai sunt multe alte detalii, dar detaliile fac diferența între pace sau liniște, că nu poate fi vorba de pace în punctul meu de vedere, și doar o încetare temporară a focului și, într-adevăr, o regrupare a Rusiei pentru a ataca din nou. Bun, mă grăbesc să mai adresez o întrebare pe zona asta a Ucrainei și nu doar, inclusiv pe relația Trump-NATO, relația Trump-Uniunea Europeană și așa mai departe. Într-adevăr, legat de conflictul din Ucraina, Trump a confirmat pregătirile pentru o întâlnire cu Putin, spune că mai are nevoie de o jumătate de zi, cu ghilimelele de rigoare, ca să oprească războiul din Ucraina. Spune că din discuțiile pe care le-a avut cu Volodymyr Zelensky, acesta ar fi de acord să se ajungă la un deal, la un acord practic cu Federația Rusă, eventual garantat de Statele Unite ale Americii. Dar acum, domnule Horvat, aș vrea să mergem puțin și la... Ar trebui oamenii, poate și liderii europeni, să facă o diferență între ce zice și ce poate să facă un președinte american? Pentru că acum Donald Trump poate să zică, bun, eu mâine scot SUA din NATO, dar nu chiar atât de simplu, adică ar trebui să facem o diferență între ce zice un președinte american sau ce zice un candidat pentru președinția americană și ce poate să facă după ce ajunge la Casa Albă. Vă rog. Eu nu cred că trebuie tratat în stilul, să spunem, anumitor declarații din campania electorală lucrurile sau politica Statelor Unite. Politica americană este destul de consecventă și
Așa cum europenii au nevoie de Statele Unite, și Statele Unite are nevoie de Europa pentru a menține un echilibru global, atât din punct de vedere economic, cât și din punct de vedere militar, nu? Pentru că dacă e să ne uităm, Donald Trump și acum a spus că își dorește într-adevăr să impună acele, de fapt toată mass media voiește de faptul că se vor impune taxe noi sau taxe mai mari statelor din Uniunea Europeană. Haideți să ne uităm la firul problemei. Între Uniunea Europeană și Statele Unite nu mai există un acord cadru de peste 20 de ani, acord economic, și tocmai asta clamează Donald Trump, fiind un businessman, ca să spunem așa, la bază, stabilirea unui acord clar între Uniunea Europeană și Statele Unite, acord economic, nu pe zona ceea ce înseamnă taxele vamale, pentru că dacă e să ne uităm, și aici fac o mică paranteză, industria, să spunem, de automobile din Europa este mult mai vastă decât industria americană, iar pe de altă parte Donald Trump, prin ceea ce măsurile pe care dorește să le ia, nu face decât să invite industria de automobile din Europa să-și deschidă fabrici, să creeze locuri de muncă în Statele Unite, să mai plătească acele taxe. Pe de altă parte, la capitolul la care stă cel mai bine Statele Unite, și anume tehnologie și cercetare, pentru că aici, într-adevăr, stau foarte bine, toate aceste rețele de socializare, AI-urile și tot ceea ce înseamnă, le vedem că vin din Statele Unite, dar au nevoie de cetățenii europeni, pentru că dacă mâine cetățenii europeni își închid rețelele de socializare, vă dați seama că aceste rețele de socializare vor avea de suferit la bursa de la New York. Deci lucrurile nu sunt chiar atât de simple cum le vedem la nivelul declarațiilor. Pe de altă parte, și Statele Unite are nevoie de NATO, cum și europenii au nevoie de atât și de NATO cât și de Statele Unite. Deci lucrurile sunt mult mai complicate pe cum le vedem. Haideți să ne uităm. România este un partener strategic important. Statele Unite are o bază importantă NATO, atât în România cât și în Germania, dar vedem are și un acord bun cu Polonia. Deci este cam greu să fie așa peste noapte sarfanaua, ca să zic așa, și să pleci că te-ai supărat tu că a venit un nou președinte la Casa Albă. Nu, este fals. Asta zic. Deci trebuie făcut o diferență între ce zice și ce poate să facă, sau ce zice și ce face până la urmă președintele american. Cu siguranță consilierii pe politică externă îi vor spune cum sau că își dorește pacea. Cu siguranță ne-o dorim cu toții. Toți și europenii și-o doresc pe de altă parte. Noi haideți să spunem adevărul, dar depinde în ce condiții, că aici este discuția. Vedem un Orient Mijlociu mai stabil. Sigur că în Orientul Mijlociu lucrurile niciodată nu au fost stabile, dacă se uităm în ultimii 50-60 de ani, de când s-a înființat statul Israel în zonă. Pentru că statul Israel are permanent acolo dușmani care tot timpul se vor uita. Israel fiind singura țară democratică din Orientul Mijlociu. China, în schimb, încet și-a impus în plan ca până în anul 2040-2050 să devină prima putere economică. Deci China își face propriul plan, pe de altă parte. Dacă să ne uităm și în zona Balcanilor, nu, Turcia la fel. Turcia lui Erdogan își caută drumul. Turcia își face propria politică. Politica Turciei în zona Balcanilor. Am văzut că e și pe la poarta BRICS, și pe la poarta NATO, și pe la... își dispută cumva și o poziție de lider regional cumva prin zona Orientului Mijlociu. Turcia e destul de activă. Mă grăbesc că mai avem 4-5 minute din această emisiune și n-aș vrea să ratez Orientul Mijlociu, care a fost atins de dumneavoastră în răspunsurile dumneavoastră, domnule Horvat, domnule Schwarz. Pun aceeași întrebare pe care am pus-o în legătură cu Europa, mai ales că acum avem acest acord în desfășurare în Israel. Va garanta Donald Trump și extrapolând Statele Unite ale Americii pacea în Orientul Mijlociu, domnule Schwarz? E greu să garantezi pacea atât în Orientul Mijlociu cât și la linia de confruntare între Federația Rusă și victima sa, Ucraina. De altfel, ar fi foarte greu de garantat și o pace dacă China ar ataca Taiwanul. Dar, până la urmă, dacă este o națiune pe pământ care ar putea să facă acest lucru, armată, aceea este cea a Statelor Unite. Păi de asta zic, are forța necesară de a pune presiune, nu știu, pe Iran, mai ales că relațiile Iran-SUA în primul mandat al lui Trump n-au fost dintre cele mai fericite. Nu știu.
Și tocmai în asta va fi diferența calitativă pe care o vom vedea în perioada următoare între administrația Trump și administrația Biden. Administrația Trump, ca și în timpul primului mandat, nu se teme să proiecteze o imagine de forță a Statelor Unite, pe când în timpul administrației Biden, politicoșii membrii ai administrației întotdeauna au încercat să se prezinte la negocieri, în discuții bilaterale, de la egal la egal, mângâind ego-ul tuturor, inclusiv al, să zicem, domnului Macron, că tot l-am mai menționat în această discuție. Cu toate aceasta, trebuie, revenind la situația din Europa și războiul Rusiei cu Ucraina și cu Europa, nu putem deocamdată, nu avem cum să ieșim din acest parteneriat între Europa și Statele Unite, dar trebuie să ne creștem capabilitățile militare aici, pentru că spuneau membrii administrației SUA și influenceri ca Steve Bannon, spuneau, măi, dacă europenii pot să doarmă noaptea, în ciuda amenințării lui Putin, nu se tem într-atâta încât că vor fi atacați încât să nu doarmă noaptea, atunci de ce să nu dormim noi noaptea în America? Trebuie să conștientizăm mai bine în Europa pericolele, trebuie să conștientizăm și oportunitățile de business în acest caz de parteneriat cu Statele Unite și sunt convins că se poate ajunge la înțelegere cu membrii administrației și cu președintele Trump dacă avem o atitudine corectă. Franța a fost salvată și Europa a fost salvată de 2 ori de Statele Unite. Ar trebui să fim mult mai, să ne gândim de 2 ori înainte să facem afirmații la adresa oricui conduce Statele Unite, pentru că reprezintă poporul american. De asemenea, Germania, într-o situație și mai în care ar trebui să fie și mai atenți cu modul în care se raportează la Statele Unite. Bun, să lăsăm și pe domnul Horvat să răspundă, dar după răspunsul dumneavoastră, domnule Schwarz, mă simt obligat să reformulez întrebarea în sensul în care, bun, cu pacea în Orientul Mijlociu va fi greu de garantat, plecând de la răspunsul dumneavoastră, domnule Schwarz, dar ar putea pune, Statele Unite ar putea pune presiune pe respectarea acordului adică aș reformula în sensul ăsta, va garanta respectarea acordului dintre Israel și Hamas, atenție, de ambele părți, adică și Israelul să respecte, dar de partea cealaltă să fie respectat și de Hamas, că dacă e eliberat pe oamenii aia și oamenii aia se apucă să explodeze cine știe ce lucruri pe la Tel Aviv, n-am făcut nimic și atunci să pună presiune pe Hamas. A fost un atentat, dacă îmi permiteți, chiar în urmă cu vreo oră, la Tel Aviv. Da, iată. Vă rog, domnule Horvat. Se știe foarte bine, în Orientul Mijlociu cel mai important aliat al Israelului este Statele Unite și cel mai mare sprijin pe care îl poate primi. Este un sprijin necondiționat pe de altă parte. Și cu siguranță administrația republicană condusă de Donald Trump va fi mult mai atentă la să spunem, la implementarea unui acord, să spunem, de pace sau de încheierea ostilităților și de respectarea acestuia în Orientul Mijlociu, pentru că vedem costurile economice, și pentru Statele Unite au fost destul de mari să susții, să dai ajutoare atât Israelului cât și Ucrainei, în același timp să susții un război pe 2 fronturi, pentru că vedem cetățenii americani tocmai asta au taxat la vot și au votat, să spunem, administrația lui Donald Trump. Pe de altă parte, dacă să ne uităm în istorie, să știți că totdeauna administrațiile republicane au fost mult mai implicate în ceea ce înseamnă politica externă a Statelor Unite sau politicile de securitate la nivel european sau internațional. Nu departe de noi, să ne uităm la administrația Ronald Reagan, care, să spunem, a pus un număr important la dărâmarea regimului comunist în Europa. Tocmai de asta spun, cu siguranță mandatul lui Donald Trump va fi unul diferit față de primul său mandat, cu o atenție sporită spre ceea ce înseamnă politica externă, dar și politica protecționistă economică a Americii, care pe termen scurt cu siguranță va da rezultatele scontate, dar pe termen lung vom vedea cum va fi, pentru că economia are nevoie de liber schimb pe termen lung și de liberă concurență. Bun, vă mulțumesc, domnule Horvat, vă mulțumesc, domnule Schwarz, vă mai aștept la Proiect de Țară România și cu alte ocazii, cu atât mai mult că suntem abia
la debutul acestei schimbări de la Casa Albă, schimbări în întreaga lume până la urmă. Cum a spus domnul Horvat foarte bine, e vorba până la urmă de schimbarea celui mai puternic om din lume și, bineînțeles, o să analizăm în continuare modul în care se schimbă lumea în al doilea descălecat al lui Donald Trump la Casa Albă. Vă mulțumesc mult de tot pentru atenție. Ne revedem mâine la ora 20 la Proiect de Țară România, ora obișnuită. Da? Rămâneți cu bine, seară frumoasă tuturor!